Aceasta nu este o armă de război. Este un instrument chirurgical de o eficiență terifiantă. Puterea sa de a ucide nu a fost măsurată pe câmpul de luptă, ci pe stive de trupuri umane, o lamă, o lovitură, 7 torsuri retezate. Acesta nu este un mit. Este un fapt istoric verificabil. Dovada nu se află într-un sul, ci este dăltuită direct în coada de oțel a lamei, însăși o înregistrare fizică, permanentă. Dar cum a putut un cod al onoarei să producă o știință atât de rece și empirică a măcelului? Ce fel de mentalitate este necesară nu doar pentru a ucide, ci pentru a măsura, documenta și certifica letalitatea pe carne umană? Poveștile care ni se spun despre Bushido sunt o minciună romantică menită să ascundă un sistem de cruzime calculată. Alăturați-vă nouă în timp ce expunem adevărata anatomie a acestui cod și veți afla că testarea săbiilor pe cei morți era doar o condiție prealabilă. Adevăratul test al preciziei lor era un ritual efectuat pe cei vii, un act final de onoare care era, în realitate, un coșmar medical. Imaginați-vă această scenă. Un expert, sub luminile sterile ale unui laborator modern, ține în mâinile sale înmănușate secole de istorie. Lama în sine este o operă de artă. Se poate vedea hamonul, linia de călire, sclipind ca un val înghețat în oțel. Este letal de ascuțită, desigur, dar nu asta este important acum. Ceea ce este important este partea pe care nu trebuia să o vedeți vreodată. Partea ascunsă sub mâner, nakago sau coada lamei. Este aspră, întunecată, neșlefuită. Nu a fost niciodată menită să fie frumoasă. A fost menită să spună adevărul. Și pe măsură ce camera se apropie, caracterele devin clare. Nu au fost sculptate cu grație. Au fost bătute cu ciocanul, ștanțate în metal cu forță și finalitate. Chido Nanatsudo, 7 trupuri. Este o laudă, o marcă a calității, o chitanță îngrozitoare pentru un test de produs efectuat pe ființe umane. Această singură dovadă materială spulberă iluzia romantică a nobilului samurai. Ea indică o lume ascunsă, un culise al istoriei unde onoarea era secundară funcționalității, iar viața umană era o unitate de măsură. Deci, cum s-a întâmplat asta? Cum a putut o clasă de războinici, renumită pentru disciplina și filozofia sa, să aprobe așa ceva? Răspunsul este mai tulburător decât vă puteți imagina, deoarece această inscripție nu este o anomalie, este punctul terminus al unui sistem. Un sistem pe care îl vom demonta, bucată cu bucată îngrozitoare. Pentru a înțelege știința din spatele tăieturii de 7 trupuri, trebuie mai întâi să înțelegeți mitul care a făcut-o necesară. Acel mit era necesar pentru că adevărul este mult mai greu de vândut. Credem că îi cunoaștem pe samurai. Imaginea este instantaneu recognoscibilă. Un războinic singuratic, meditând sub un cireș înflorit, cu săbiile sale, ca simbol al sufletului. Este un maestru al ceremoniei ceaiului, un compozitor de poezii, un om ale cărui acțiuni sunt guvernate de Bushido, un cod al onoarei absolute, al loialității neclintite și al autocontrolului suprem. Ne imaginăm o lume de calm zen și bătălii aprige, curate, unde moartea este întâmpinată cu o grație stoică. Fiecare film, fiecare carte, fiecare operă de artă a întărit această imagine a războinicului perfect, un amestec de abilitate letală și filozofie profundă. Aceasta este fantezia, este frumoasă, este convingătoare și este o minciună construită cu grijă. Sub picturile în tuș și filozofia stoică se afla o fundație de brutalitate calculată. Sub arta sabiei se afla știința abatorului. Grădina senină era udată cu sângele din curtea de execuție. Codul pe care îl numim Bushido, așa cum este înțeles popular, a fost în mare parte scris și romanțat într-o lungă perioadă de pace, privind înapoi cu ochelari roz la un trecut care a fost orice altceva decât pașnic. A fost o rebranduire, o modalitate de a civiliza o istorie de o violență inimaginabilă.
Adevăratul cod care a guvernat samuraii timp de secole nu a fost scris în texte filozofice. A fost scris cu sânge pe câmpurile de luptă și țipat din locurile de execuție. Pentru a înțelege acea inscripție de pe coada sabiei, trebuie să privim dincolo de mit. Trebuie să dăm la o parte straturile de propagandă și să vedem lumea crudă, terifiantă, care i-a creat pe samurai. O lume nu a onoarei, ci a haosului. O lume în care puterea era singura virtute, iar frica era unealta supremă de control. Uitați de florile de cireș. Uitați de poezie. Ne întoarcem la început, la o epocă de război total, unde singura regulă era supraviețuirea, iar justiția era doar o reprezentație a terorii. Ceea ce urmează să vedeți este adevăratul creuzet care a făurit clasa samurailor și vă va schimba pentru totdeauna modul în care îi priviți. Acel creuzet are un nume, Sengoku Jidai, epoca statelor combatante. Timp de mai bine de un secol, Japonia nu a fost o țară unificată. Era un peisaj fărâmițat de sute de clanuri beligerante, fiecare condus de un senior al războiului, un daimyo, luptând pentru fărâme de pământ și putere. Nu exista o lege centrală, nici un împărat cu autoritate reală, ci doar sabia. Imaginați-vă că trăiți într-o lume de paranoia constantă, chinuitoare. Fermierul de pe câmpul alăturat putea fi un spion. Provincia vecină putea invada fără avertisment. Stăpânul tău de astăzi ar putea fi mâine un cadavru fără cap, castelul său o ruină fumegândă. Viața era brutal de ieftină, iar loialitatea era o marfă care putea fi cumpărată sau trădată într-o clipă. În acest infern de haos, un senior al războiului nu putea guverna prin onoare sau respect. El guverna prin frică pură, nealterată. Când cucereai un sat, cum te asigurau că țăranii săi îngroziți nu se vor revolta în momentul în care soldații tăi plecau? Nu, ți puteai permite să lași o garnizoană mare. Așa că dădeai un exemplu. Pedeapsa nu era despre justiție. Era o reprezentație publică, o producție teatrală a agoniei, menită să fie întipărită în memoria colectivă a supraviețuitorilor. Trebuia să fie zgomotoasă, trebuia să fie publică și, cel mai important, trebuia să fie lentă. O moarte rapidă era o oportunitate irosită. Scopul era de a crea un spectacol al suferinței atât de profund, încât să zdrobească voința de a rezista pentru o generație întreagă. Aceasta este logica terorii și a devenit fundamentul guvernării samurailor. Aveau nevoie de pedepse care să poată fi văzute de la distanță, care să dureze zile întregi, care să asalteze fiecare simț vederea trupului mutilat, sunetul țipetelor, mirosul morții coapte la soare. Aceasta era singura lege care conta. Deci, cum arăta de fapt această reprezentație a terorii? Care a fost primul act în acest teatru al cruzimii? Răspunsul era înălțat pe dealuri cu vedere spre orașe și de-a lungul drumurilor principale pentru a fi văzut de toți. Un simbol al suferinței transformat într-un instrument de control absolut. Acel simbol al suferinței, înălțat pe dealuri pentru a fi văzut de toți, era crucea. Pe 5 februarie 1597, pe un deal rece, bătut de vânt, cu vedere spre portul Nagasaki, acest instrument de control a fost perfecționat. Imaginați-vă că sunteți unul dintre cei condamnați, forțat să urcați acea pantă noroioasă, batjocura mulțimii, amestecându-se cu șuieratul vântului. Sentința ta este haritsuke, crucificare, dar aceasta nu este crucificarea pe care o cunoașteți din istoria occidentală. Nu există cuie. Cuiele sunt ineficiente. Ele sfâșie carnea, provoacă șoc masiv și duc la o moarte relativ rapidă. O moarte rapidă, nu uitați, era o oportunitate irosită. Aceasta a fost proiectată pentru cu totul altceva. A fost proiectată pentru anduranță. Puneau crucea pe pământ și te legau de ea cu frânghii aspre și groase, strângându-le atât de tare încât îți mușcau încheieturile mâinilor, gleznele și pieptul. Apoi, un mic bloc de lemn asemănător unei șei era fixat sub tine, conceput pentru a prelua
cea mai mare parte a greutății corpului tău. Este o piesă de inginerie simplă și brutală. Împiedică frânghiile să oprească circulația prea repede și te oprește să te sufoci sub propria greutate. Singurul său scop este să te mențină în viață și conștient cât mai mult timp posibil. Apoi vine momentul în care ridică crucea. Lumea se înclină, apoi se izbește la loc cu o smucitură. Întreaga ta greutate cade pe frânghii și pe acel mic bloc de lemn. Acum faci parte din peisaj, un avertisment viu, sub tine, orașul tău, în jurul tău, cerul, și aștepți. Atârni acolo ore în șir, frigul pătrunzându, țin oase, mușchii urlând de durere. Mulțimea privește, ei așteaptă. Soarele începe să apună la orizont, dar nu mori. Acesta este detaliul crucial pe care versiunile igienizate ale istoriei îl omit. Crucea nu era arma, era doar scena pentru actul final. Adevărata groază, partea care a fost concepută pentru a spulbera voința oricui privea, urma să vină. Moartea nu s-ar fi strecurat încet din cauza expunerii. Ar fi fost livrată cu o precizie metodică. La apusul soarelui, două siluete s-ar fi apropiat de cruce. Nu cu săbii, ci cu sulițe lungi. Relatări ale martorilor oculari, îngropate timp de secole în arhivele iezuite, descriu actul final, îngrozitor. Doi călăi, unul de fiecare parte, două sulițe, se mișcă la unison. Un balet al morții exersat și sincronizat. Își înfig picioarele în pământ, țintesc și împing în sus de sub cutia toracică vârfurile sulițelor încrucișându-se în interiorul corpului victimei. Dar aceasta nu este o lovitură mortală. O lovitură directă în inimă este rapidă, chiar milostivă. Aceasta era opusul. Analiza medico-legală modernă a metodei, cunoscută sub numele de Hika-Yari, arată o cunoaștere anatomică terifiantă. Primele lovituri erau în mod deliberat înclinate pentru a rata inima, perforând în schimb plămânii de jos. Vârfurile sulițelor erau adesea triunghiulare, concepute pentru a crea răni care sfâșiau țesuturile și nu se închideau, maximizând hemoragia internă. Imaginați-vă senzația, o agonie bruscă, ascuțită, incandescentă. Dar nu mori. În schimb, un plămân cedează. Simți o nevoie disperată, urgentă de aer pe care nu o poți satisface. Începi să te îneci, încet, în propriul sânge, totul în timp ce ești pe deplin conștient, atârnând pentru a fi văzut de toți. Aceasta era o procedură medicală calculată a durerii. Călăii dețineau controlul total, putând prelungi agonia minute sau chiar ore, lăsând victima să se sufoce înainte de a-i administra o lovitură finală, fatală, în inimă. Era demonstrația supremă a puterii. Nu doar puterea de a ucide, ci puterea de a controla însuși procesul morții, dar pentru expresia supremă a morții publice îngrozitoare, o execuție care să fie amintită nu ca o știință rece, ci ca un urlet primar de teroare. Nici măcar acest lucru nu era de ajuns. Groaza primară a perioadei Sengoku a fost un produs al timpului său, zgomotoasă, haotică și concepută pentru teroare publică maximă. Dar ce se întâmplă când războaiele se termină? După 1600, Japonia a fost unificată sub shogunatul Tokugawa, dând startul unei perioade de pace fără precedent, care avea să dureze peste 250 de ani. Haosul s-a potolit. Castelele nu mai erau în flăcări. Dar cruzimea nu a dispărut. A evoluat. S-a mutat de pe câmpul de luptă în laborator. A devenit mai rece, mai birocratică și înfiorător de științifică. Spectacolul public menit să îngrozească țăranii a fost înlocuit de munca tăcută și metodică a locurilor de execuție de stat. Samuraii înșiși s-au schimbat. Armurile lor au fost puse la păstrare, au devenit administratori, poeți și oficiali, săbile lor fiind acum simboluri ale statutului, mai degrabă decât unelte de război. Dar uciderea a continuat, doar că acum era sancționată, documentată și rafinată. Aici ne întoarcem la sabia noastră.
Acea inscripție, 7 trupuri, nu a fost sculptată în focul bătăliei. A fost certificată în această nouă eră a păcii. Dovada pentru acest lucru provine dintr-o sursă pe care istoriile oficiale o omit în mod convenabil. Vorbim despre înregistrările private, meticuloase, ale clanului Yamada. Timp de generații, această familie a deținut o poziție unică. Erau testorii oficiali de săbii și călăii șogunului. Profesia lor era transmisă de la tată la fiu. Nu erau războinici care se avântau în luptă, erau anatomiști ai morții, iar slujba lor era să testeze uneltele statului pe trupurile celor condamnați. Jurnalele și manualele lor ascunse documentează totul, nu cu poezie filozofică, ci cu limbajul rece și detașat al unui raport tehnic. Ele detaliază cele mai bune unghiuri pentru o anumită tăietură, tipurile de corpuri folosite și rezultatele precise ale fiecărui test. Ceea ce urmează să vedeți este știința secretă pe care au perfecționat-o. O disciplină care trata corpul uman ca pe nimic mai mult decât un mediu de testare ce trebuia măsurat, tăiat și înregistrat. Această știință secretă se numea Tameshigiri testarea săbiilor. Era o procedură sinistră, desfășurată pe terenurile de execuție noroioase și imbibate de sânge de la periferia orașului Edo. Aici, criminalii condamnați și uneori cadavrele lor proaspete nu mai erau tratați ca oameni. Deveneau subiecți de test. Trupurile lor erau folosite pentru a certifica empiric eficiența ucigașă a unei lame. Procesul era înfiorător de metodic. Un corp, sau mai multe, erau poziționate, adesea pe o movilă de pământ bătătorit numită Dodan. Călăul clanului Yamada lua lama și efectua o tăietură specifică, cu nume. Rezultatele erau apoi înregistrate, iar pentru o lamă deosebit de fină, realizarea era dăltuită direct în coadă, ca un trofeu pentru un maestru meșteșugar. Puteți vedea progresia în inscripțiile înseși. Un trup, 2 trupuri, 3 trupuri, fiecare fiind o mărturie a unei lame care putea tăia prin mai multe șire ale spinării și cutii toracice umane, fără a se ciobi sau îndoi. Cele mai dificile tăieturi unice aveau propriile lor nume, un catalog macabru de provocări anatomice. O tăietură prin oasele șoldului, cea mai groasă și mai dificilă parte a scheletului uman. O tăietură prin tors la unghiul potrivit pentru a reteza umerii. Dar testul suprem era stivuirea. 2, 3, 4 trupuri îngrămădite unul peste altul, o masă de carne și os care trebuia despicată dintr-o singură lovitură fluidă. Și apoi există tăietura de 7 trupuri. Gândiți-vă la fizica din spatele acestui fapt. Puterea imensă și concentrată necesară pentru a trece o lamă prin 7 torsuri umane. Analiza experților confirmă că forța necesară este aproape supraomenească, la limita absolută a ceea ce este posibil din punct de vedere fizic. Necesita o lamă de o ascuțime și o rezistență imposibile și un călău cu o forță terifiantă și o tehnică impecabilă. Acesta nu era un act frenetic de furie. Era o aplicare rece, precisă a forței. Punctul final sinistru al unei științe letale. Dar această știință ne arată cum clasa samurailor a perfecționat actul de a-i ucide pe alții. Ce se întâmplă când aceeași precizie rece, aceeași cunoaștere anatomică este îndreptată spre interior? Ce se întâmplă când codul cere unui samurai să săvârșească actul suprem de violență asupra sa? Codul cerea ca acest act suprem de violență asupra propriei persoane să fie văzut ca expresia supremă a onoarei sale. Este cel mai faimos ritual al codului samurai. Seppuku. Imaginea este iconică. Un samurai, îmbrăcat în veșminte ceremoniale albe, îngenunchează senin pe o rogojină tatami. Compune calm un ultim poem al morții, chipul său fiind o mască a disciplinei și autocontrolului. Apoi ia o lamă scurtă, tanto, și printr-un act de voință supremă își pune capăt vieții. Ni se spune că era o moarte nobilă, o modalitate de a și păstra onoarea în fața eșecului sau a înfrângerii. Și aceasta este o minciună.
Realitatea era un coșmar medical, coregrafiat pentru a arăta ca o sinucidere. Doar prima tăietură, o tăietură adâncă de-a curmezișul abdomenului, ar induce un șoc profund și o durere de neimaginat, pe măsură ce lama retează mușchii și sfâșie stomacul și intestinele. Dar forma cea mai venerată, cea lăudată în textele samurailor, cerea o a doua tăietură verticală, în sus, din centrul primei. Acesta este Jumonji Giri, tăietura în formă de cruce. Analiza noastră arată că acest lucru era o imposibilitate medicală pentru un om în acea stare de agonie și șoc. Era un ideal, nu o realitate, o piesă de propagandă menită să prezinte un nivel imposibil de autocontrol. Adevărata artă a seppuku aparținea omului care stătea în spate cu o sabie, Kaishakunin, sau secundul. El nu era doar un asistent pentru a curma suferința, era maestrul de ceremonii. Slujba sa nu era doar să decapiteze, ci să o facă cu precizia unui chirurg. Scopul era o tăietură specifică, cunoscută sub numele de Daki-kubi. Aceasta necesita retezarea coloanei vertebrale și a arterelor, lăsând în mod deliberat o fâșie de piele și carne la gât. De ce? Pentru a împiedica rostogolirea capului, ceea ce era considerat lipsit de demnitate. În schimb, capul cădea înainte în poala mortului, ca într-o plecăciune finală respectuoasă. Era un ritual de mutilare coregrafiată, o execuție deghizată într-o sinucidere nobilă și, cu toată groaza sa clinică, acesta era un privilegiu, o moarte rezervată clasei războinice. Acest lucru ridică o întrebare terifiantă. Dacă acesta era modul onorabil de a muri, cum arăta o moarte menită pentru degradare pură pentru cei de la baza societății? Pentru cei de la bază, o moarte menită pentru degradare pură nu era doar o execuție, era o inversare completă a onoarei, un spectacol public de dezumanizare, dar devine și mai rău. Pentru crimele considerate cele mai odioase, cum ar fi un om de rând care îndrăznea să ucidă un samurai, era rezervată o pedeapsă specială, una care reprezintă o invenție cu adevărat umană a groazei. Uitați de iuțeala sabiei sau de ritualul seppuku. Acesta era cu totul altceva. Mai întâi, te îngropau în pământ până la gât, cu trupul prins și neajutorat, cu capul expus stihiilor și ochilor lumii. Capul îți era fixat într-un stâlp al infamiei, forțându-te să privești drept înainte. Apoi, puneau un fierăstrău lângă tine. Nu un fierăstrău ascuțit de oțel, ci un fierăstrău rudimentar de bambus, cu marginea sa fibroasă concepută nu pentru a tăia, ci pentru a sfâșia și a zdrențui. Acesta era Nokojiri Biki, moartea prin tăiere cu fierăstrăul. Dar exista un ultim detaliu îngrozitor care ridică acest lucru de la simplă execuție la o formă de nebunie socială. Era afișat un anunț, o invitație formală pentru orice bărbat, femeie sau copil care trecea pe acolo să ia fierăstrăul și să facă o singură tăietură în gâtul tău. Era o datorie civică a torturii. O persoană putea face o tăietură superficială. O oră mai târziu, alta o putea adânci. Moartea nu ar fi venit zile în șir. Ai fi fost pe deplin conștient, simțind fiecare trecere scrâșnită a lamei tocite, auzind sunetul umed sfâșietor, în timp ce se agăța de mușchi și scârțâia pe vertebre. Vă puteți imagina sunetul? Mirosul propriului sânge și al țesutului în descompunere copt la soare. Aceasta nu era justiție. Aceasta era o coborâre a societății în tortură, codificată prin lege. Făcea publicul complice la groază, transformând o întreagă comunitate într-o gloată de linșaj în slow motion. Aceasta este temelia absolută a sistemului, expresia finală a unui cod care prețuia statutul atât de mult încât putea justifica acest lucru. Văzând acest lucru, ajungând la fund, nu mai există niciun alt loc unde să mergem. Singura întrebare care rămâne este: de ce? Ce ne spune această capacitate de cruzime metodică, științifică și chiar participativă despre natura puterii în sine? Răspunsul la întrebarea de ce este pe cât de simplu, pe atât de terifiant, pentru că puteau.
Pentru că atunci când puterea este absolută și necontrolată, cea mai eficientă unealtă de control este frica. Și cea mai eficientă modalitate de a genera frică este să faci un spectacol din corpul uman. Am văzut dovezile, relatările martorilor oculari despre crucificări, jurnalele anatomice reci ale clanului Yamada, codurile juridice birocratice care prescriau agonia lentă a fierăstrăului. Acestea nu sunt doar relicve ale unui trecut brutal. Sunt planuri. Sunt manuale de instrucțiuni despre cum să sistematizezi cruzimea, cum să o învelești în limbajul justiției și onoarei și cum să o faci o parte acceptată, chiar necesară, a unei societăți. Samuraii au dispărut, dar lecția justiției lor rămâne. Ne învață că atunci când puterea este absolută, corpul uman devine o pânză pe care să o expună. Mitul onoarei este întotdeauna un scut, ascunzând un adevăr terifiant. Că orice societate, având amestecul potrivit de frică și control, poate codifica cruzimea, poate transforma tortura într-o știință și crima într-un ritual. Uitați-vă în jur. Uneltele s-au schimbat, dar arhitectura puterii rămâne. Jurnalul călăului devine memoriul clasificat. Crucificarea publică devine demonstrația de forță televizată. Codul Bushido devine justificarea nobilă folosită pentru a explica necesitățile incomode ale menținerii ordinii. Fiecare sistem care caută să controleze oamenii își creează o poveste proprie, un mit care îi face violența acceptabilă. Geniul codului samurai a fost mitul său frumos, convingător și, în cele din urmă, înșelător al onoarei. Întrebarea este: care sunt miturile noastre? Care sunt poveștile frumoase pe care ni le spunem pentru a ascunde mecanismele urâte ale sistemelor în care trăim? Sabia nu minte. Ea nu are niciun mit. Ea ne cere pur și simplu să vedem adevărul care a fost ascuns la vedere tot timpul și să ne întrebăm: ce adevăruri ascundem noi astăzi?